Pip, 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 pip. Am bip pe alarma. E Josh. Stai să anulez alarma. Pip, pip, pip. Gata. Să mă duc să cobor, să-l iau. De fapt, să-l iau, să vorbesc cu el, să văd ce vrea. Bună, Josh. Bun. Au. Am căzut. Scuză-mă, Josh. Nu-i nimic. Așa, ce faci, Levi? Bine. Vrei să ne îmbrăcăm unul ca altul? Sigur. Haide. Scuze, tu prima. Bine, normal e casa mea. Normal că eu prima. Hai să ne îmbrăcăm. Bine. După un minut în care s-au îmbrăcat unul ca celălalt. Josh, așteaptă-mă. Mama mea, mă urcam pe portbagaj. Stai un pic, dar unde mergem? Mergem în laguna de coral. După 2 minute de mers spre laguna de coral. Am ajuns la laguna de coral. Stai un pic, Josh, de ce m-ai adus aici? Ca să admirăm splendoarea. Bine. Așa, haide, după mine. Stai, eu călcam pe mare. Vezi camera aia? Da. Intră puțin în ea, să-ți fac o poză. Bine. Au. Și ca să fac poza și mai frumoasă. Gata, ești blocat acolo, Livi, și îți voi face praf reputația. Ha, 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 ha. De ce, Josh? De ce mi-ai făcut asta? Pentru că m-ai dus la școală. Și ce dacă? Maică-ta nu vrea să te ducă. Păi era mai bine că stăteam acasă. Josh, haide, te rog, deschide-mi ușa. Nu, voi pleca și îți voi strica reputația. Adios, fostă Livi. De fapt, mai precis, Josh. Ajutor, să mă ajute cineva! Nimeni nu te poate ajuta, Rosalindo. Se pare că am ajuns la supermarket. Măcar să parchez dacă tot am ajuns. Și să îi distrug reputația celor care o cunosc pe Livi. De fapt, nu lor să le distrug, lui Livi. Au. Bună, Livi! Bună! Cum te chema? Că am uitat. Emma, suntem prietene de un an. Scuze, Emma, am început să uit lucruri. Să știi, haide, intră, să știi că îți voi zice înăuntru ceva foarte secret. Bine, intră, bine. Au, de ce toată lumea azi cade când intră undeva? Am încuiat supermarketul. Și să știi, ești o urâtă. Pa! Nu știu cum te-o fi chemând. Nu! Ajutor! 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 O urăsc pe Livi. Nimeni nu te mai poate ajuta, blondină, Doamne. Nimeni nu te mai poate ajuta, negroteaso, la păr. O urăsc. Hii!
Oh, cum s-a deschis ușa? Mă pregăteam să fac hia, adică să-i trag o lovitură. Mă duc acasă să mă... Au! De ce azi cad mereu? Mă duc acasă să mă îmbrac în adevărata eu. Să nu credeți niciodată lumea străină. Se pare că ciudatul de Josh, nu Josh, nu e acasă, așa că pot profita. De ce m-am așezat pe toaletă? Gata. Mă duc să mă îmbrac, să mă aranjez, să mă parfumez și să-mi iau tot ce-mi trebuie. După 3 minute de aranjat, coafat și făcut tot ce trebuie. Gata, sunt gata. Acum să mergem să vedem ce lucruri a mai făcut fata, de fapt băiatul ăsta. Emma? Ce-ai pățit? Ce-ai pățit? Te omor! În sfârșit am scăpat din ghearele tale. Dacă mai faci odată asta, chem poliția. Ha! Vai de mine, ce o fi făcut ratatătelu. Ratatătelu. Ce o fi făcut ăsta? Oh. Sau cum îmi place să-i spun, rătățelul ăsta. Au. Să închid ușa. La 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 la. Scuze, fetițo. Livi, nu mă mai cunoști? Pa, fetițo. Olivia, ești bine? Te omor! Au, m-ai chelit. Era să spui o perucă. Uiu! M-a chelit. Nu pot să cred. Și ei i-a făcut ceva rău. Va fi pedepsit cumva. La. Ce zi frumoasă e azi, nu-i așa, Mia? Da. Bună, fetelor. Bună. Hei, Mia, poți veni puțin cu mine? Uiu! De ce mă bați? Și cum de-am ajuns până la Cum de-am ajuns până la lagună? Oh, nu contează. Te rog, nu-mi face rău. Ție nu-ți fac rău, te arunc în prăpastie. Ui! Au! Să știți, chiar m-a durut. Livia o să se supere tare dacă mai iese. Mia, ești bine? Lasă-mă în pace, ciudat-o! Oh, i-a făcut ceva și ei. Ajutor! Katie, cobor acum. Lasă-mă în pace, ciudat-o! Ce vrei să mai faci? Să mă chelești și să-mi iei banii? Uiu! Și tu m-ai chelit? Serios? Nu vă puneți cu mine, copii? Mamă mia, am ajuns să chelesc din cauza lui. Măi, ca să vezi. Cum mai ieși de acolo? S-a deschis ușa singură, cum să ies? Firea de alarmă, trebuia să o mai pun.
Au, trebuia să mai pun să reziste 7 zile. Le-ai făcut rău prietenilor mei, așa că îți voi face și eu rău ție. Ui, ho, ho, ui, ia. Hei, dă-te de pe superstarul Livy. Livy, deși mi-ai făcut rău, ești bine? Da, Katie, scuză-mă că ți-am făcut rău. Am făcut la supărare. Katie, nu asculta. Eu sunt adevărata Livy. El e Josh. Ba, nu. Nu asculta. Dă-te de aici. Ești bine? Da, îmi pare rău pentru ce ți-am făcut. Eram super nervoasă. Pleacă de aici. Eu sunt adevărata Livy. Ascult. Au, de ce mă drămă toată lumea azi? Au. Oli, ești bine? Nu-mi spune tu, Oli. Te rog, Olivia. Ce? Recunoaște, eu sunt prietena ta, Livy. Nu. Te rog, leșin pentru tine, te rog. Nu. De partea ei. Și eu, deși am căzut. Vezi? Ele sunt de partea mea. De ce? Pentru că e nouă? Pleacă de aici. Ne strici tot. Livy, ești bine? Au. Da, sunt bine. Te rog, Emma, ascultă-mă. Nu, sunt de partea ei. Livy, ești bine? Mia, ascultă-mă. De ce? Ne-ai făcut numai rău. Ba, nu eu. Nu eu am făcut numai rău. Ea, de fapt, el. El e Josh, costumat în mine. Nu-i corect. Chem poliția. A zis cineva poliția? Eu sunt ajutor de polițist. Hai de la poliție, ciudat-o. Nu. Livy, mulțumesc, fetelor. Acum vă voi arunca în prăpastie pe toate. Trebuia să o credem pe cealaltă Livy. Ea ne-a spus adevărul. Tu nu. Aha, v-ați lăsat păcăliți. Josh câștigă. Olivia știe. Vino tu la închisoare. Nu trebuia să o duc pe ea, trebuia să te duc pe tine. Fetelor, haideți sus. Sunteți bine? Aoleu, iar am chelit. Așa, sunteți bine, fetelor? Da, Livy, trebuia să avem încredere în tine. Da, ne pare rău. Și mie îmi pare rău. Și mie. Ne pare rău la toate. Păi, chestia e, acum s-a terminat. Da. Hai, mă, sus. Au. Haide, mă. Mia. Ne pare rău, Livy. Îmbrățișare? Da. Bună, prieteni! Sper că v-a plăcut filmulețul de azi și scuze că n-am mai postat de mult, am avut foarte multă treabă. În ultimul timp sunt foarte ocupată. Poate o să mai postez un filmuleț. Bun, ceau, pe data viitoare. Sper că v-a plăcut o zi din viața mea. Sper că v-a plăcut aventura care am purtat-o azi cu Josh. Pa, pe data viitoare. Sper să ne mai întâlnim. Pupic. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să îmi scrieți un comentariu în secțiunea de coment.